Dă-l la tine acolo. Hai, dar nu se lasă să ne facă poză când ne jucăm noi aici. Da? Să vă uitați la el. Să ne uităm la el, da? Haide, ce faci? Nu te vezi. A, să vii aici lângă mine? Uite-te la Silviu și sapă. Uite-te la Silviu și sapă. Uite-te la Silviu, că dacă nu mai... Hai, sapă și uite-te la Silviu acum. Uite-te la Silviu acum. Cu mâna Că ta spune de Silviu. mine. Uite-te, Uite-te acum. acum. Nu, uite, dar ce mai sigur. Și nu faceți voi, o faceți unul la altul, poze. Valentina, hai să facem mai. Deci că e gustă să cânte. Hai. Hai. Ale, Hai. Hai să mergem, Alu. Bye, bye. Hai. Alex, iau un cârpe. Încet. Trebuie să treacă. Facem o poză cu toată familia. Facem acolo, Acolo, da. Hai, Cristina. Da, îmi filmează. Poate mă văd pe spate. În Amazon. Greu. Hai să-i apă. Mândră țară, fraților eroi, voi pleacă la război, voi. Du-te, Ale. Uite la noi. Dar ce se întâmplă? Sau cărați, cu camarad. Mai să ziceare că nu acum arată. Alex, cum e poezia? Soaie verde, barabulă, stau în apă până la... Cum e iară? Alex, Alex, singura poezie care o știu. Alex, soaie verde, barabulă, stau în apă până la... La pulă. Bravo, fantastică pentru astăzi. Uite-te cum pică. Nu se vede. Ai! Dan, hai să fac o poză aici, Dan. Uite, ce am în mână, Alex? Ia Uite ce-o pârlam în mână. Hai, ești, că nu ești bun de nimica. Ești. Voi trebuie să dau la cal. Hai, du-te, Dan. Pa, pa. Hai să duce. Hai să ținem asta, să ținem aici. Care? Ușa. Asta e. Punem un bolovan, nu mai e. Flămin. Dan, e să las acolo și masă și facem o poză. Sau la gard acolo. Hai, Alex. Hai, Nică, cu dur. Hai, Toată lumea. Toată lumea. hai, mă. Ai luat și pe de acolo. Hai să ne instalăm aici. Hai, Alex, pe masă. Hai, așa, hai, Haide, urcă. Stă în brațe. Nu vrei să faci o poză, că de la leagă-ne dacă faci o poză. Dar nu, hai sus aici. Alex, Lasă-l să lucre așa el. Hai, să știi că avem. hai repede. Uite-te, uite acum, uite acum. Uite ce-o pârla, uite ce-o pârla, uite ce-o pârla, uite ce-o pârla. Acum. Uite ce-o pârla. Ai murit cu ciopârlă. Da, ca să alaltă. Hai, da, lasă-l jos, acolo. Lasă-l jos. Hai, nu plece, trebuie să pune poză după aia. Aolele, ce copil mare plânge, nu lasă, nu mai veni. Hai, nu ne faci și nouă poză. Ne faci poză.
Merge din